Bună, dragi telespectatori! Astăzi o să încercăm și o să facem un backup la driverii de la calculatorul dumneavoastră. În caz de dumneavoastră vreți să schimbați Windows-ul, o să aveți toți driverii și nu trebuiască să-i căutați pe net. Deci, ce facem? Creăm un folder. Eu l-am scris cu numele driver Asus, da? În discul C. Deci discul C, creăm un folder, driver Asus. După aia, în chenarul de căutare, scriem command și intrăm în comandele de sistem. Aici trebuie să introducem următoarea comandă. O să vă las comanda jos sub link. Aici, după ce scriem driver Asus, deci scriem folderul în care o să fie copiate driverii și punem ghilimele la sfârșit și îi dăm Enter. Și a început procesul de copiere a driverilor. La mine o să fie mulți, o să dureze vreo 2 minute, la dumneavoastră posibil să fie mai puține, deci la fiecare diferit. A început copiatul driverilor și așteptăm. Și procesul s-a terminat. Închidem comanda respectivă și ne uităm în folderul nostru. Și aici avem toți driverii de la calculatorul nostru. Sper că v-a fost util. Cui i-a plăcut videoul, dăm like, înscrim la canal. La revedere, toate cele bune!